Băieți, ați văzut short-ul? S-a dus episodul meu. Da. 3 ore am filmat, nu mai știu cât. S-a pierdut tot, bă, tot. Hai, n-am ce să fac, care post de fac mâine. Acum vă spun, uitați, n-am... Bă, stați, dacă se putea, asta e așa. Share de canal, uite. Un abonat, bă, frate, e așa, 1, 2... 1, 2, 3, 2 vizionare, uite, chiar s-ar și uita la... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 videoclipuri am. Și am un abonat, bă, abonați, bă, frate, bă, abonați, bă. Vă rog eu, vă dau cărbuni vreți, vă rog, să facă live. Adevărat, bine m-a uitat short-ul. Nu, stai. Dar, uite cum s-a putut, pentru că am avut probleme la microfon de la telefon. Da, are dreptate. Am avut probleme la microfon, am ținut, uite, acum nu o să mai audă. Uitați, o să mai audă. O să se aude înfundat, ia. S-a auzit înfundat. Sau nu stai. Acum. Uitați. Mă auziți pe aici, mă auziți pe aici, mă auziți pe aici. Auziți? Auziți? Mă și-a văzut înfundat, cred, nu știu. Așa am și înghițat și capul mi-am dat seama că zi mâna direct pe difuzor aici. S-a dus. Nu uitați să-i pe segul meu cu asta e cablul de la manetă. Un joc acolo, mai am jocurile acolo. Uite. Deschis asta de Xbox 360, ca să știți. Hai de meniu ăla. Pepsi. A scris Pepsi, mă, tai sexy. Am luat și un like. Ce aici? Ia uite cum face câinele din gură, să vezi acum. Uitați la tot. Și eu vă spun cinstit, gimnastică eu fac că ajută la apetit. Când mă mișc în sus și în jos, aș roade nițeluș, niște miere, lapte, ciocolată. Uitați, un apetit foarte solid, eu sunt uinicel de... Eu sunt gras, mic. Parcă ăsta e tot el. Parcă el știa că e filmat. Ai nu vrea să stea, nu vrea să stea deloc. Haide acum, am fătărit. La mine din curte, ca să știi, și ai papucul meu ăla cu fac. Și el de portofel. Dacă vrei să deschid cartonacele astea cu fotbal, l-am cumpărat din mall. Băi, 3 dimineața. În fine, 3 dimineața. Uitați-vă sus la ceas. În fine. Dacă vrei să postez acest... O să fac un live cu Roblox, că nu o să mă joc Roblox. Sau nu fac pe live, o să fac un shorts. Fac un shorts. Și eu o să văd. Fac și un shorts, s-a făcut 50 de abonați, bam, deschid. Am deschis acolo un pic, uitați. L-am arătat pe spate, dar tot așa, știi? Uite, acum l-am deschis un pic, dar nu m-am uitat.
închis. Da, aia e. Le postez. Abonați-vă, vă rog. O să deschid cartonașele. Într-un short să abonați-vă. 50 de abonați. Măcar 150 măcar.